Aș fi vrut să vă zic bună dimineața, dar nu pot, a trecut de mult de 12. E 1, cred că e 1 jumate chiar, amiază. În fine, da, m-am trezit extrem de greu, mi-am propus să mă trezesc la 10, dar n-am reușit, aseară am stat până târziu. Haideți să-mi fac o cafea și după aia mergem în atelier. Hai! Gata, am însuțit, am făcut și cafeluța. Hai să-i dăm drumul la treabă. Mă schimb și apoi pictez. Deci legat de lucrări și în general când o să pictez. Lucrez destul de lent, ăsta e adevărul. Îmi place lucrul ăsta. Dar măcar o să vedeți etape clare, o să vedeți modul meu de lucru și poate o să reușesc să mă desfășor cât mai mult ca să pot să vă transmit, să vă ofer cât mai multe informații. Asta e o mică parte din paleta pe care o am. Am să folosesc o culoare de data asta ușor mai deschisă. Acest roșulac e transparent și în momentul în care dau un pic cu cârpa peste el rămâne încă deschis. Plus de asta îmi place mie în mod subiectiv culoarea. Cred că dacă trecem mai departe de chip, astăzi o să merg către fundal. Partea din spate de tot. Dacă ar fi să o luăm prin juxtapune de planuri, ăsta ar fi cel mai în spate. Iar partea asta de aici cu chipul cel mai în față. Să începem să schițăm față. O să dau un pic de zoom. Să vorbesc despre detalii, cum conturez și cum fac, nu cred că e cazul, că sunt destul de destrăbălat. Acum de data asta o vom face mai clasic. Luăm o proporție a capului și după aia mergem în continuare detaliu cu detaliu. Și plus de asta nu mi-e teamă să greșesc, asta e foarte important. Să înțelegeți că e important să puneți cât mai mult, să-l desenați așa cum îl vedeți, fiindcă se șterge, doar atunci o să treceți dintr-un punct în altul pentru a avea rezultatul dorit. Putem să venim să mai ștergem un pic ca să nu se mai pronunțe chiar atât de tare. O să-mi fie dificil să trec de la starea mea interioară, de la interiorizarea pe care o am constantă, la exteriorizarea asta în vlog. Cred că cu cât o să reușesc să vă spun mai multe, o să fie din ce în ce mai bine. Vreau să concurez cu cel din interiorul meu, cel din exterior să concureze cu cel din interior. Complicat, poate dacă stai să încerci să dezlușești, dacă poate să funcționeze lucrul ăsta, dar e paradoxal. Dar am să muncesc când de ajuns de mult încât să reușesc să vă arăt că pot. Pentru astăzi ne oprim aici. Dar data viitoare ne vom vedea mai mult.